Orice secție de producere modernă este imposibil de imaginat fără un detaliu atât de important precum este rulmentul. În practica noastră întâlnim deseori cazuri de funcționare incorectă a acestei piese. Acesta, la rândul său, duce la înlocuirea frecventă a rulmentului, iar în cel mai rău caz, la o defecțiune bruscă, ceea ce implică uneori pierderi catastrofale. Rulment MD este compania lider pe piața rulmenților industriali din Moldova. Echipa noastră tehnică oferă asistență la toate etapele ciclului de viață al acestei piese: achiziționare, instalare, aliniere, lubrifiere, monitorizare și înlocuire. Experiența de 20 de ani a Rulment MD pe piață garantează cea mai bună soluție pentru clienții noștri, fiind aproape pe întreaga perioadă de funcționare, oferind servicii de mentenanță, astfel prelungind ciclul de viață a rulmenților, asigurând stabilitatea și succesul muncii dumneavoastră. Optați pentru siguranța aparatajului, preveniți defecțiunile, adresați-vă profesioniștilor de la Rulment MD. Lăsați-ne o solicitare și primiți o reducere garantată la rulmenți și servicii de mentenanță.